Vă salut, băiat, în videoclipul de astăzi o să ne jucăm niște Minecraft. Doar că suntem pe un server și în videoclipul de astăzi vreau doar să fur. Fac o leacă troll pe server. Uite, eu vreau să fur din chesturile, dar e acolo ăla și se uită. Hai să omorâm vaca asta. Am făcut și rost de niște iteme. Asta e cam... N-am nimerit-o. Oh my god, ok, lasă așa. Ok, oh my god. Dacă aș putea cumva... Știți? Dacă aș putea... Uite aici un căpel. Well, I think că... Este o leacă. Ok, nu-i nimic. Primul lucru pe care l-am făcut a fost ăsta. Ok. Punem asta aici. Hai să-l minăm. Oh my god. Hai să ne dăm jos. Ok, eu vreau să iau. Chat. Băgăm mâna repede. Hai că băgăm. Oh my god. Chat. E timpul să ne facem dumbbell. 3. 2. 1. Ia tot. Ia tot. Ok. Nu s-a uitat. Oh my god. Oh my god. Stai că pe aici pot să mănânc la infinit. Hai să luăm marcul ăsta. Wait, I'm going Africa Bread on 3 to kill Batman. Gen, Batman, gen știu. Hai să punem asta aici, să nu facem fel de așa. Ok, am furat. Ok, hai să ne dăm normal pe aici. Nu mă găsim case să mai furăm. Că de ce nu? Ui, mă! Taci, mă! Ok, să sperăm că nu mă omoară, că o să fac un PvP cu el. Nu da. Nu da. Aș încerca să-i dau. Dar știi ce zic? Dacă aș fi reușit pe aici pe undeva. Ok, deci dacă s-au prins, închid videoclipul. Oh my god. Holy shit. Oi. Ok, hai că poate ne facem un prieten. Hai că am furat câteva iteme azi. Ok. Chat, să-i dăm? Sau nu? Mai stăm o leacă. Vedem ce zice. Eu am să vă traduc. Fă-ți o bază. Ca să scriem și noi înapoi. Oh, mersi. Apreciez. Unde să ne facem noi baza? Well, I think acolo. Să fim aproape de casa lor. Hai să facem o casă de asta, cum știu eu. Ok. Stați, bă. My god.
Și cum eu fac? Ai întrebare. Ok. Mamă, dar am pus și alea de uai. Ai vrea să... Bă, să încercăm? Încercăm. Am spart cu asta. Ok. I like it. Asta e măsea. Am luat direct, am probleme. Am dat le pun și pe astea. De oameni. Wait. What? Gata asta. Mă ui, mă. Mă uite cum e chiar. Oh my god. Bă, deci eu știu să fac mai bine case, dar vreau să văd acum ăștia ce zic despre mine. Vreau să văd ce zic despre mine. Oh my god. I'll go. Hey, fuck. Oh my god. Asta ăla de iron. Ce vrei, mă? Aia a făcut intenționat, vede ce zice. Ok, știi ce așa ne ducem la minat? Tocăm tot. Vă dați seama că când o să fiu mai jos, o să direct o să iau iron, ăsta de iron. Că de ce nu? Găsim niște cărbune. Hai că încercăm repede pe. Oh my god. Bă, dacă aș avea un TNT... Bă, da. Eu că după mă uit eu. Cum se face un TNT? N-am făcut niciodată un TNT pe Minecraft. Că gen... Na. Ok, ajunge. Ne-ai adus cu dirt, oh my god. Ok. Ok, hai că pun direct așa. Pa, mam. Lemn. Avem un topor? Da, da, să mai mult. Ok. Avem ce soartă are asta până acum am minat 3 blocuri. Ok. Am pus o de 6-7 blocuri. No way, mă, 6-7. Ah. Băi, decât să fac eu un crafting table. Hai să mergem să luăm, facem de acolo. Bă, dar oare s-au prins ăștia? Ce ziceți? Oare s-au prins? Eu cred că nu s-au prins. Chiar să facem doar o ușă. Dar n-am nevoie de atâta mult lemn. Ok, dacă jocul vrea să fie cam cum vrea jocul. Wait. N-am făcut nimic. Hai că n-am făcut nimic. Sau way, mă, să uită la casa mea. No way. Stai că mă prefac noob. Pun o ușă aici și una aici. Ok, I like it. Da, chiar cum acolo la crafting table-ul ăla. Apropo, și sabia asta am furat-o de la ăla. Bă, stăm bine cu mâncarea. Să facem niște
Da, uite, să facem niște stick-uri. Deci, da, mă, mai bine dau eu așa și gata. Well. Ok, ce ne facem? Și am uitat să fac cu stick-urile astea. Torțe. Ok, mi-ajung. Vreau să lovesc, dar nu știu, oare o să-mi dea bani după server? Nu, uite, nu pot să-l lovesc. My God. Ok, și o torță aici înăuntru. Acolo. Perfect. Hai să punem mai departe. Asta e terasa, gen cum ar veni. Ok, n-am calculat-o cum trebuie, dar nici nu trebuia. Că mai cine știe ce. Nu știu ce-mi fac. Uite la ăsta m-aș duce, da. Ok, well, ia hai să explorăm un pic. Ok, deci aici scrie comunitate. E comunitatea lui. E și a noastră. Hai repede. Repede. My God. Oh my God. Nothing. Oh my God. Fugi, caracterule, fugi, că dacă te prinde, te-ai dus. Oh my God. Ui, mă. Wait a second. Da, dacă fac o groapă aici. O astupăm. Nu mai o astupăm. Ok, hai să... Ridici casa. Uite, mă, pe ăla. Bă, da, eu asta aici și mă enervează. Are pe tot jos. Da, are pe tot jos. Ia vezi ce e. Geronimo! Bă, dar vreau să intru la ăsta casă, dar nu știu ce o să-mi facă. Bine că mi-am luat damage. Ok, pentru voi. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Ioi, am furat. Am furat, bă. Am furat, hai să spunem. Ui, mă, cât am furat. Ioi. Ok, hai să mai vedem. Nu, dar nu mai e nimic pe aici. Well, da, nu mai e nimic. Ok, hai să vedem ce are ăsta aici. Ui, mă. Uite un chest. N-am cum să iau. Ok, hai că trecem pe lângă asta. Opa, așa. Nimeni m-am închis casa. Ok, și ce? Ia stai să luăm noi
Astea. Aici, stai că poate am uitat. Ui, dacă Brad a ieșit de pe joc, asta înseamnă că avem drum liber. Ok. Hai să-i furăm patul. Ok, ca. Mom. Oh my god. Nimica. Ok. Aud pași. My god, aud pași. Mi-e frică. Ce aici? I-am pus două. Ok, numai. Sau. Ok. Vedeți dacă spune. Oh, fuck. Uite-l. Ok. E timpul nostru să fugim. Sapă, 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 sapă. Sapă, nei. Ok. Eu n-am făcut absolut nimic. Deci e un furnes pe jos. My god. E dacă da. Ok, ăștia au făcut aici unde sta. Dar uitați câte am. Gen câte am furat. Oh my god. Mamă, videoclip deja de 17 minute. Oh my god. Bă, ceat. Unde-i ăla? Hai vedem dacă mai e pe joc. Nu, e că... Nu, e că suntem singuri. Stai, ce e? Ce am văzut ceva aici. Ok. Uite-l pe Brad. What are you doing? Increase. This is our time. Asta e timpul. Gen momentul nostru. Eu o să ia că am ieșit vacile. Hai să ia... M-am dus și eu cu ele. Oh my god. Că la fix mi-a picat lemnul ăsta aici. Ok. Oh my god. Opa. Ce e aia? Opa, bopa. Bă, dacă aș avea materiale să am un TNT, ar fi ceva frumos. Oh my god. Ok, hai să ne vedem ce putem noi să facem. TNT. Dar nu mi-apare, man. Ah.
eu știu, dar vreau să fac un TNT. Oh my god. God damn. Ok, dacă tot așa, uite cât avea ăsta, gen. Are și lapis. Oh my god. Și da, asta e skin-ul meu. Don't judge me. Ok. Hai în cotură. Ok, de ce nu se mișcă? Perfect pentru mine, ai putea să zici. Ok. Ok, let's go. Oh my god. Și ai plecat. My god. I-am furat itemele. Oh my god. No way. No way. Mi-a dat disconnect. M-au banat. Well, asta chiar mi-a plăcut. A fost un videoclip chiar foarte tare. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonul de like și de subscribe. Ne vedem pe data viitoare cu noi mici episoade sau chiar foarte mari cu Minecraft, farming, orice. Pa, pa, fraților!